Bună ziua și bine ați revenit la Minecraft Daily cu Mr. Master. Suntem aici, în episodul trecut, după cum vedeți, ne-am făcut o casă aici. Deocamdată e cam mică, dar nu. Acum vreau să merg să minez, să caut niște coal ca să-mi fac carnea. Să găsim întâi o peșteră. Sau am o idee mai bună. Știți că data trecută am făcut aici o găurică ca să luăm asta, ca să luăm stone pentru furnace. No, mergem tot în jos, în speranța că dăm de coal. Uite, găsim dirt, ăla e bun. Și noi ok, deci n-am găsit. Deocamdată mănânc o bucată de carne așa. Și restul o las să o fac, să o gătesc. Și acum mă duc să caut o peșteră. Stați să mor porcul. Ce egoist e porcul ăsta. Nu, mi s-a spart sabia. Stați, în ce direcție era casa noastră? Încoace, cred. Uite, ne-am găsit peștera. Uitați, iron aici. Găsim iron, dar degeaba avem iron. Da, mi s-a mai întâmplat așa să-mi pierd casa atât de ușor, dar nu mă voi da bătut, o voi căuta în continuare. Cam asta cred că o să facem în acest episod. Dacă o găsim, vom începe să minăm în peștera care am găsit-o. Stați un pic
Uitați, am găsit coal. Mai joc și pe Techit Minecraft, dar am și un server, dar momentan nu prea joc pe Techit, mai mult joc pe normal și îmi caut momentan casa. Mulți dintre voi zice, o, Doamne, ce nob sunt, e chiar acolo. Chiar nu știu în ce direcție să o iau. Hai că chiar nu știu încotro să mă duc. Așa că mă voi pune pe peaceful ca să pot alerga. Și îmi voi căuta casa. Dacă nu o voi găsi, o voi căuta off camera. Și vă voi informa despre ce s-a întâmplat off camera în episodul următor. Dar nu pot să cred. Pe Techit n-am pierdut-o niciodată pentru că pe Techit foloseam waypoint. Puneam un waypoint de fiecare dată când îmi făceam casa. Aici nu am moduri instalate, numai Optifine-ul. Și nu pot să îmi pun waypoint.
Aleluia! Am găsit casa! Am găsit casa! Am găsit casa! Voi pune astea să se facă împreună cu astea. Și voi lua jumate din alea 14. Voi face și niște bețe ca să fac niște torțe. Și niște unelte de stone. O sabie. Și cam atâta. Am filmat 11 minute. Mulțumesc pentru vizionare. Este noapte. Mulțumesc încă o dată pentru vizionare. Repet, dacă aveți sugestii pentru jocuri, scrieți-mi în comentarii. Sunt nerăbdător să văd sugestiile și cam atât. La revedere!